Onorată asistență, reprezint comunitatea de pedagogi și părinți din Republica Moldova, care avem un scop comun. Să identificăm problemele din sistemul de învățământ și să oferim soluții pentru fiecare în parte, în interesul copilului, părintelui și al pedagogului. O problemă cronică în Republica Moldova a devenit deficitul de cadre didactice. Pedagogii pleacă din sistem. Din cauza proastei remunerări, tinerii specialiști fie nu vin să se angajeze în instituții de învățământ, fie renunță la scurt timp și caută să se autorealizeze în alte domenii mai bine plătite. Iar cei cu experiență pleacă peste hotare pentru a le putea asigura familiilor o viață decentă, lipsită de griji. Celor care rămân dedicați vocației de dascăl, arderea profesională le generează probleme de sănătate, iar lipsa timpului și al banilor pentru investigații și tratamente le scurtează viața. În acest context, pedagogii solicită 1. Revenirea la achitarea de 100% a concediului medical, a indemnizației pentru incapacitate temporară de muncă. 2. Micșorarea vârstei de pensionare de la 63 la 57 de ani pentru femei și la 62 de ani pentru bărbați, motivând că profesia de pedagog este calificată ca fiind prima în lista celor cu cea mai înaltă ardere profesională și emoțională. 3. Angajarea de suplinitori de cadre în fiecare instituție, care ar rezolva, măcar parțial, problema supra-solicitării pedagogilor. 4. Micșorarea numărului de elevi în clase până la norma admisibilă de 2 metri pătrați per elev. Majorări salariale pentru pedagogii care lucrează cu mai mult de 26 de elevi. Achitarea salariului de educator la grupa cu program prelungit, cu luarea în calcul al gradului didactic și a vechimii în muncă. Și 7. Angajarea de personal auxiliar specializat care să se ocupe de completarea bazei de date a sistemului informațional în managementul educației, a registrului electronic și care să preia alte sarcini neremunerate în prezent. Printre principalele solicitări ale părinților se numără următoarele. 1. Organizarea de grupe cu program prelungit în toate școlile din țară. 2. Organizarea instituției a cercurilor gratuite pentru elevi. 3. Asigurarea gratuită cu manuale școlare a elevilor din toate treptele de școlarizare, inclusiv gimnaziu și liceu, fără perceperea taxei de chirie. Iar părinții din mediul urban solicită organizarea meditațiilor sau programelor after school până la ora 17. Unele lacune ale sistemului de învățământ s-au acutizat în pandemie. De la dotare insuficientă sau cu echipamente depășite a școlilor până la nivelul scăzut de competențe digitale în rândul cadrelor didactice, a copiilor, dar și al părinților. Criza pandemică a generat și alte probleme. 1. Accesul inegal la învățământul la distanță al copiilor rămași singuri acasă, fără supraveghere, în special al copiilor din mediul rural. 2. Dificultăți de asigurare a sprijinului necesar pentru instruirea la distanță a copiilor cu dizabilități intelectuale și psihoemoționale. Și 3. Lipsa motivării financiare a cadrelor didactice pentru efortul suplimentar depus. Orice neajuns al sistemului de învățământ îi afectează în egală măsură și pe elevi, și pe părinți, și pe pedagogi. Vin din școală, activez de 24 de ani în domeniu și cunosc problemele din interior. Merg în Parlament pentru ca împreună cu colegii din echipa blocului electoral Renato Osatei să le oferim generațiilor în creștere motive să-și dorească să rămână acasă, iar celor plecați motive să revină în țară. Împreună vom reuși! Vă mulțumesc!